Bun venit în seria de micro-podcasturi, screencasturi, How To. Astăzi voi arăta cum putem împărți un fișier mare FXML în mai multe fișiere FXML pentru o singură fereastră. Asta de obicei se face pentru ca aceleași componente sau o serie de componente să poată fi reutilizabile în diferite părți ale aplicației sau în diferite ferestre, sau fie atunci când avem o fereastră foarte mare cu foarte multe componente și pentru ca să putem mai ușor naviga printre cod, deci vom putea avea niște FXML fișiere mai mici. Pentru bază, avem acum aplicația sau clasa main, care startează aplicația din main pane fxml fișier, deci construiește aplicația pe baza acestui fișier. Și avem aici un main pane controller. Să vedem ce face inițial. Așa, deci s-a pornit aplicația. Când apăsăm butonul login, apare mesajul Hello World. Dacă deschidem Instant Builder FXML fișierul, vedem că login butonul se află în panoul de bază al aplicației. Deci, task-ul nostru acum este să mutăm acest login buton să fie definit într-un alt FXML fișier și acel alt fișier FXML, acel secundar fișier, să fie inclus în aplicație sau, să zicem, în fișierul de bază al aplicației. Pentru asta creăm un nou FXML fișier și îl numim, spre exemplu, login pane fxml. Da? Deschidem pe el Instant Builder. Așa, aici e al doilea Instant Builder pentru al doilea FXML. Nu-mi place Anchor Pane, îi punem un, să zicem, un hashbox, da? Hashbox. În interiorul hashbox creăm un nou buton, deci acel login îl creăm din nou, să centrăm pe centru, ca să putem distinge de precedentul buton, îl voi numi login to, așa. După care acest login va chema o funcție on login to button click și îi vom da acestui FXML să fie controlabil de către sample. Vom avea login pane controller, care încă nu există, dar îl vom crea în curând. Salvăm. Acum să mergem să creăm acest login, clasa login pane controller. Așa. Aici în login pane XML putem vedea unde e. Nu e. Să verificăm. Așa, login pane. Așa, aici. Decidem un file save. Ia, e salvat. Login pane controller. Să verificăm. Da, aici fx controller, login pane controller. Și avem nevoie de așa o metodă în controller, precum public void. Deci, și vom pune la un moment un system out hello world again. Da? Așa. Deci avem login pane, fxml, avem controllerul. Acum, să ștergem din main pane acest login, deci el va fi inserat din al doilea fxml. Deci facem save. După care în main pane controller am avut funcția asta care a mutat-o în login pane controller. Îi facem delete și aici.
Așa. Acum, dacă vom starta aplicația, practic nu vom avea niciun element pe ea, pe motiv că încă nu am importat sau nu am făcut legătura între main paint controller și login paint controller. Da? Legătura asta o facem astfel. Deci avem fxml loader, da? Load, avem get class loader și get resource. Fișierul fxml este o resursă în aplicație, deci de aia noi folosim class loader-ul pentru a încărca resursa și avem login, sau mai precis avem sample slash login pain fxml. Așa. Funcția load poate chema excepții, dăm un throw exception, după care aici avem un var, avem așa, deci noi vom încărca un panou login pain, da? Și asta noi știm că va fi de tipul pain. Da? Ok. Să facem o referință din main paint controller. Deci avem aici border paint, da? Deci la acest border paint să-l deschid în fxml, să-i dau un ID. Așa. Border paint, îi dăm un ID main paint. Ok, save. Acum în controller definesc un privat border paint main paint, nu panel, și îi dăm un fxml. Așa. Acum aici, având referință la main paint-ul care este definit în fișierul ifxml, îi atribuim set center login paint. Deci, ce se întâmplă aici? În linia 17 încărcăm componentele grafice din fișierul login paint fxml. În login paint fxml noi am definit un container de tip hbox având un buton la mijloc. Butonul acesta, când se face click, cheamă funcția onLogin to button click și funcția asta este definită în controllerul linkat cu acest fxml login paint controller. Când se face click, ar trebui în consolă să apară Hello World Again. Deci să vedem dacă lucrează. Aplicația a apărut, din câte vedeți avem login into, apăsând click, Hello World Again. Deci astfel, codul sau elementele grafice a unei singure ferestre am putut împărți în două fxml fișiere. Atât pentru astăzi. Vă mulțumesc!